Bună, sunt Daniela Ciorici și împreună cu Crucea Roșie am realizat un material informativ despre sănătatea mentală pe înțelesul celor mici. Sănătatea mentală este o stare de bine care ne permite să ne bucurăm de viață. La ea contribuie anumiți factori ca 7-8 ore de somn, 30 de minute pe zi la soare, 2 litri de apă, sport zilnic și consumul alimentelor sănătoase. Bonus la acestea sunt minim 8 îmbrățișări zilnice. De asemenea, nu uitați zilnic să vă spuneți: sunteți un copil minunat, sunteți un copil talentat și inteligent, sunteți un copil iubit, un copil bravo, un copil drag a cărui emoții contează. Și ține minte zilnic: ești mai bun decât crezi, poți mai mult decât crezi și ești o minune.